Tá com o Sérgio de acordo? Caçador, você compostou aí o problema? As, o passar para o branco da área, as coisas, sabe? Isso porque aí se confunde o problema. Porque se não é o problema com o nome Arata, aí se confunde o problema. Nem nos disse que foi morto no templo, e lhe propun această chestie. Se compunem și noi. Am înțeles pe problema asta, ceva, am rămas cu ceva, hai să compunem și noi. Cum le vedem pe profesor în dificultate, cum încearcă el. Da, da, da. Dar și noi facem așa la algebră. Facem așa, n-am mai avut timp, că la noi s-a întâmplat următorul lucru. Presiunea temei pentru a doua zi. Hai să facem repede. Dar trebuie să ne zăbovim lucruri pe care le-ați mai văzut. Cu ce ne-am ales de la exercițiul ăsta? Ce a avut autorul când, în minte când a compus exercițiul? Acest lucru, dacă se face și reflectăm de fiecare dată, avem mult de câștigat. Avem o problemă, domn profesor. Și până la 8:30 avem timp să ne jucăm. Da, da, da. Ne jucăm la algebră? La ce vreți? Și la algebră! Uite, poate avem și Călin ceva. Ai la algebră? Da. La geometrie? ABCD este un trapez. Deci în ipoteză. Problema 3, în ipoteză. De la aceeași pagină? Da, măi. ABCD, trapez. ABCD, trapez. Măsura unghiului A egală cu măsura unghiului D. Egală cu măsura lui A. Egal cu măsura lui D. Și egală cu 90. Și egal cu 90 de grade. Deci trapez dreptunghic. Da, corect. Asta înțelegem. De un trapez dreptunghic. AC intersectează BD. AC intersectează BD. BD în 8. Egal cu O. O. Diagonală, da? Paralela prin O. La baze. Deci fie D, care e paralelă și cu AB. Paralelă, nu, la baze, domn profesor. La baze. La baze. AB. Așa. Și cu CD. CD. La baze. Da. Și O, virgulă, O aparține lui D. Da. Deci paralela asta. Intersectează laturile AD și BC. Deci D intersectează și AD. În E. AD. În E. Egal mulțimea formată din punctul E. Și pe BC în F. De intersectare pe BC egal mulțimea formată din punctul F. În concluzie. În concluzie. Deci toată asta cu ipoteză. Să se arate că. Concluzie. Amic. OE congruentă cu OF. OE congruentă cu OF. Și la BMI. E. O, bisectoarea unghiului bec. E. O. E O. Bisectoarea unghiului bec. B. E. Da. Deci un trapez dreptunghic. Da. O, e cu ce ne-i congruent? A, B, C, D, unghiul A și unghiul B sunt 90 de grade, zice problema. A, C, intersectează B, D, egal punctul O. Paralela prin O, la baze, intersectează pe AD în E și pe CB în F. Trebuie să arătăm că eu uit cât o F și că EO e bisectoarea unghiului EO. Bisectoarea unghiului B e C. B e punctul B, nu? Da. Eu ușunesc, așa un pic. Tu spui că încărcă figura? Mm-hmm. Mi-arată așa pe mâna ta. La punctul B să facem asta. Din triunghiul D la B avem EO paralel cu AB. D. A. A. D. A. D. B. A. D. B. EO paralel cu AB. EO paralel cu AB. Deci EO. Sunteți de acord, nu? EO paralel cu AB. Da. Și trecem sunt teorema lui Thales, așa. Nu de Thales, de asemănare. Da. Teorema fundamentală de asemănare. Da. Sau Thales. Nu vrei Thales? Da. Ca să avem EO pe AB. EO pe AB. Dacă zici EO pe AB, atunci e fundamentală. Da.
e stat triunghiului e d, o, și a, b e stat triunghiului a, d, b. Și în și a, atunci, d, b avem o f paralel cu a, b, deci o f pe a, b. O f pe a, b. Și avem o e pe a, b, o f pe a, b și la a, și fiindcă așa, dacă tu ai baftă să le legi pe cele două, având pe a, b comun, și e o la una și o e la celălalt, atunci va fi bine. Tot așa de bine, cred că și dacă te duceai în triunghiul A, C, D, cu e o paralelă cu DC. Cu DC la fel se întâmplă. Tot aceeași poveste, da? Ce să facem? Ne-am cam de treabă, nu? Da. Hai să zicem, demonstrație. Căline, te rog să vorbești. La triunghiul de acasă. Da. Deci în triunghiul D, A, B, e o... Nu, e o paralelă cu AB, rezultă din că triunghiul care? Triunghiul D e O, este asemenea cu triunghiul mare. Zici-mi asta, triunghiul D e O, asemenea cu triunghiul D A B. Triunghiul D A B. Și din asemănare reiese că vom putea scrie proporționalitatea laturilor, adică? D E supra D A. D E supra D A. Corect. Da, este D E supra D A. D O supra D B. Egal cu E O supra A B. De acord. Dacă îmi ducea mai bine în triunghiul ADC, aveam eu o paralel cu DC și așa, aveam o AC, latura aia comună. Adică, dacă nu ducem așa, nu prea. Eruna, hai să ne vedem unde ne oprim. Când tu zici că n-ar merge, da? Dacă duceam în ADC, aveam eu o paralel cu DC. Așa. Și triunghiul ACB, tot o F, paralel cu AB și aveam latura aia OC comună, știi? Și era aceeași proporție, OC pe AO pe OC sau AC pe OA sau... Am înțeles. Și era mult mai ușor. Da, vezi, AO ar fi fost AO pe AC, da? Da. Dar dincolo? Tot AO pe AC. Păi, n-ar mai fi fost, că trebuie să prinzi pe OF, deci trebuia să zici DCB. Zice B paralel cu OF. Da. Și intră DB-ul, diagonala asta. Corect. În concluzie, tot așa ești povestea. Va trebui să vedem cum ne... Nu există deodată raportul care vrei tu. Da? N-avem șansa asta. Deci, să mai vedem o dată. D E supra D A, adică bine? Da. D E supra D A egal cu D O supra D B și egal cu E O supra OF. E O supra AB. AB. E O, da? E O totul supra AB. Și de altă parte. În triunghiul A, B, C, A, B, C, corect. Triunghiul A, B, C și cu O, F paralelă cu AB. Și este rezultat că triunghiul C, O, F triunghiul C, O, E e asemenea cu C, A, B, C, da? Da, și rezultă raturile C, F, supra C, B, C, F, supra C, B, C, B egal cu C, O, supra C, C, O, supra C, A egal cu O, F, supra A, B, O, F, supra A, B. Bun. Acum trebuie să găsesc o idee încât egalitatea asta să producă între ăsta și ăsta. Având pe AB comună, va ieși eu cât o F. Trebuie să se lege, să găsesc o legătură între șirul de la poartă veste. Nu știu ce să fac, dar am dat planul mi-l fac. Da. Deci, dacă cumva asta va fi egal cu asta sau cu asta, atunci voi putea continua cu E O supra B egal cu F supra B. Deci să văd
o egalitate de tipul D E supra D A să fie egal cu C F supra C B. Să am un motiv. Da. D E supra D A egal cu C F supra C B. Sau D O supra D B. Deci D O supra D B egal cu C O supra C A. Deci ăsta cu ăsta. Ăsta cu ăsta nu prea am văzut cum să arăt. Deci vreau să mă străduiesc să arăt asta. Vedeți? Eu fac planul, nici nu știu dacă am șanse. Dar acum mă străduiesc să arăt. D-O, deci D-O, supra D-O, supra toată asta. Să fie egal C-O, supra C-A. Dacă arăt așa ceva, sunt foarte fericit. Deci, îmi spun, oare D-O supra DB să fie egal cu semn de întrebare cu CO supra CA egal cu CO supra CA? Dacă da, dacă da, înseamnă că am rezolvat problema. Nu prea se vede. Poftim, Mirona. Dacă vin cu altă, cum am zis înainte că am găsit... Este același lucru. Același lucru. Maria, mă, atunci nu văzut. Am înțeles. Dar acum dăm voie să continuăm asta. Să vedem aici. Mă întorc și la ideea ta. Da. Nu lăsăm pe asta în drum. Corect. Hai să vedem. Nu e corect. D-O supra D-B. Eu aș întoarce asta. D-B supra D-O. E tot aune. Să fie egal cu ce A. Deci, echivalent, cum aș întreba, ca D-B supra D-O să fie egal cu C-O, egal cu... C-A. C-A. Supra C-B. Supra C-B. Deci eu cercetez să văd dacă am șansă. C-O. Cum a zis C-O, trebuie și C-O, da? Da. C-O. Dar D-B se compune din cine D-B toată? Se compune din D, deci D-B... D-B din D-O plus O-B. Deci echivalent. Semn de întrebare, că eu nu știu dacă să fie adevărat. Deci zic D-B supra DB plus... Nu, nu invers. În loc de DB zic DO plus OB. DO plus OB. Da, supra DO. Supra DO. Să fie egal cu semn de întrebare. Da. Cu CA care se compune din CO plus... CO plus... OA. OA. Supra CO. Supra CO. Echivalent. Pot distribui numitorul. Corect. Da, greșești echivalent cu... 1. D-O supra D-O îți face 1. 1 plus OB supra D-O supra OD. Da. OB supra OD să fie egal cu 1 plus OA supra OA supra OC. Da. 1 da. Cu 1 dispare. Dar tot semnul de întrebare rămâne aici. Da, da, da. Echivalent. Echivalent cu ce mi-a rămas? OB supra OB supra OD egal cu OA OA supra OC supra OC. Asta ar trebui să arăt. Și problema e toată rezolvată atunci. OB supra oare OB supra OD să fie egal cu OC supra OA. Eu aș putea să schimb miezicul extreme aici, nu? La asta. Da. Numai aici. Echivalent. OB supra OA egal cu OD supra OC puse întrebare. Și acum a apărut triunghiul sus. OBD OB colinearitate. Ia să văd OBD. OBA era. OAC. Înainte. OBA era. OB. A, OBA. Era. O. B, A. A, triunghiul ăsta. Da. Bun. Deci mai lasă ăla așa. E asemenea. Deci suntem dacă sunt asemenea. Ba da, sunt asemenea. Deci dacă astea sunt asemenea. Vezi că problema e paralelă cu AB. Și ele sunt asemenea. De ce e paralel cu AB? Deci dacă sunt paralel, triunghiul ăsta sunt asemenea. Asemenea. Pentru că unghiul ăsta e cât ăsta ca fiind altern intern. Unghiul ăla cu... Opus la vârf. Da. Suficient de motiv că triunghiul sunt asemenea. Dacă se asemenea, scriu raportul de proporționalitate. Da, asemănare. Adică triunghi. M-a trimis spre triunghi. Asta e fantastic.
Mulțumim. Deci m-am dus, am adus pe triunghiul respectiv. Deci voi spune acum triunghiul D-O-B-O-C este asemenea cu triunghiul A-O-B. Pe motiv că de ce, motive de ce, de ce paralelă cu AB. Și atunci, fiind asemenea, scriu raportul de asemănare și voi avea OB, deci OB, triunghiul ăsta, OB, OB, OB este văzut de unghiul din A. Da. Unghiul din A, cu ăsta din C, supra de O, egal cu OA, da? OA, OA e privită ăsta din B, de B este așa, supra CO. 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 Gata, am demonstrat. Da, exact asta. Semnul de întrebare, e putem șterge. Da? Da. Dacă ștergem, ștergem peste tot. Corect. Deci ștergem peste tot. Deci de aici, tot, adunăm un 1, facem șmecherii, tot. Rezultă că... Și înseamnă că s-au legat din cele două rapoarte. Care la CO supra... Așa, CO supra CA egal cu DO. Deci de 1 și 2. Da. Din 1 și 2 rezultă că avem CO, CO supra CA, nu așa? Este egal cu OF supra AB. Da. Și egal cu... EO, să-l punem pe la supra AB, nu domn profesor? Deci EO... EO supra AB. AB. Și egal cu DO supra DB. Și zic aici, egal cu DO... DO. Supra... DB. D-O supra DB. Știți cum am dat de la ea? Da. Deci, fiindcă D-O supra DB egal cu CO supra B, iar CO supra B vine OF supra B și celălalt vine EO supra B, egalitatea asta presupune că astea două, m-am oprit aici la astea două. Și atunci... De ce rezultă cu OF? OF egal cu congruent cu OF. OF cu OF. Terminat problema. Dar mai avem punctul. O secundă. Lasă punctul de. Dar eu vreau să mai zăbovim un pic, că tot am promis că încercăm să rămânim la problemă într-o măsură, da? Adică să înțelegem esențial. Mă duc și la ideea ta, este asemănătoare. Mm-hmm. Este o repetiție, dacă vrei, pe partea cealaltă. Analog. E analog. Tot acele două triunghi sunt la vasă. Da, și când aveți capes, clar că trebuie triunghiurile alea de asemănare. Valorificat paralelismul. Exact, totdeauna. Triunghiul ăsta asemenea cu acela. Da. Și de acolo îi dăm drum. Deci, autorul ce-a vrut? A vrut să arătăm că o iei cu tot el. Totdeauna de acum știm că într-un trapez duță paralela prin punctul de intersecție al diagonalelor face ca eu să fie cât o F. Dar orice altă paralelă mai duc, uite așa, ca îi tai în M, N, P și Q. Sunt egal. Nu știu că sunt egal, depinde. Dar numai M, N pot să arăt că e P cât P, Q. Deci, orice paralelă ar duce, M, N, totdeauna, cât P, Q. Și cum voi arăta? Deci, totdeauna M, N, va fi cât P, așa, luăm triunghiurile alea, nu scriem că mână e avem paralel cu DQ, imediat e asemănare. Scriu raportă, la fel scriu cu partea asta. Triunghiul... Sigur că da, și se poate dovedi așa. Deci, din experiența asta, putem spune că toată asta așa, toată asta de aici, egal cu toată asta așa, dacă vrem. Da? Că MP supra AB egal cu nu știu ce acolo. Și pe de altă parte, MQ supra AB egal cu cel de la poartă. Și când am zis M, MP, am M, am pe M, N plus M, P, care e comun și acolo și acolo. Da. Și am cu cățile astea singure deoparte, da? Și de acolo toată povestea merge foarte bine. În concluzie, la orice trapez, ține minte chestia asta. Paralela adusă prin punctul O face ca cele două segmente să fie egale. Acum păi trebuie acest rezultat. Pe care îl putem demonstra așa. Da, care îl demonstrăm așa, că am făcut-o acum. Corect. Da?
Da. Dacă într-o altă problemă vom avea o situație de așa, asta putem folosi, să spunem, urmarea unui rezultat de așa știut. Eu știu că e oi, că tot așa. Așa. Și eu pot folosi. Da, da. Da. Dacă e nevoie, ți-o pot demonstra, dar tu, eu mă pot bizui de ea. Este un rezultat clasic. Da. Apropo de faptul că în alte probleme căutăm modele din urmă. Și dacă e o problemă mai amplă care presupune știința sau să cunoști pe eoi cât o ef și nu-i dat în ipoteză, tu te poți folosi. Te poți folosi că este un rezultat clasic. Corect. Da? Deja da, corect, clasic, te poți folosi. Fără nicio comentariu. E demonstrat aici și acum și îl putem folosi fiecare. De asemenea, și ideea asta care mai spus-o, duc să așa o paralelă, mai sus sau mai jos, mână este cât pe Q, iarăși ne putem folosi. Corect. Ca rezultat. Să nu uite la trapez când diagonalele, da? Și alt rezultat. Frunghiurile da, asemenea, care să țină cont de rodeile. De da. Și cu A, U, B, totdeauna sunt asemenea. Exact. Asta ne-am învățat și noi aici. Da? Să nu uite asta. Mai vreau să insist pe ceea ce înseamnă șmecheria asta de a spune eu trebuie să arăt asta, eu trebuie să arăt că eu cu AB se leagă cu eu, EF supra AB. Îmi trebuie asta. Și atunci, trebuie să mă leg de două din un raport de aici cu un raport de aici să fie egale, ca să le oblige pe ăsta să fie egale. Corect. Așa, asta egalitate m-a dus pe mine pe D supra DB supra C supra CA, pentru că eu știam că triunghiul ăsta DOC e asemenea ca OB. Da? Și am știut că astea și sunt... Acolo mă leg, da. Deci nu, n-am muncit în zadar cu D, E supra D, A supra C, E supra B, care și el acum e rezultat corect. Și așa e asta. Deci dacă am trei paralele, împart două secante în segmente proporționale. Adică D, E supra toat, D, A, U, egal cu C, E supra C, B, U. Da? Și la fel... pot să spun e A asupra, de acum la coartele ce se pot întoarce, pentru că și asta, și din cauza că am demonstrat așa, și de E supra DA, de E supra DA, egal cu ce E supra CB, da, da, da. Și tot atât de bine de E supra EBA, de E supra EA, pentru că DA se compune din DE plus EA. Deci, în final, și acest rezultat poate fi reținut. Deci, segmentele acelea, două sau mai multe paralele, secantele, pe mai multe paralele, deci dacă am așa, una, două, trei, patru, se duc secanta asta și secanta asta, segmentele acestea, da, ăsta pe ăsta, egal cu ăsta pe ăsta, ăsta pe ăsta, egal cu ăsta pe ăsta. Deci, datorită trapezelor respective care se formează și pot avea acest rezultat. Interesant. Deci, eu am mai extins discuția pentru că ceea ce am reușit din D O pe DB egal cu C O pe CA, ați văzut cum, înseamnă că, sigur, obiectivul meu a fost să leg E O pe AB cu O F pe AB, dar și D E pe D A, care face parte din șirul de rapoarte de aici, și celălalt ce e pe CB care face de aici, și aceste două sunt egale. Și asta m-a dus la rezultatul de aici. Că două secante pe drepte paralele nu? Ne intersectează formând segmente proporționale. Da. Și acum punctul B, că l-avem, dar nu știu cum faceți cu figura. Da, deci acolo încerc să șterg eu ușor. Mai ștergeți ușor. Am încărcat sigur acolo și să vedem dacă e bisectoare. Suntem bisectoare. Așa. E o bisectoare a lui Beck. Așa. Deci păstrăm cele două. Uh-huh. Și... Stedeți mu și Q-ul ăla când e Da, mu și... Eu de aici, iar că a fost trapezul, diagonale, le-am dus și am de-a face cu unghiul
ce e... Dar pe O să-l pune, domnule. O aici. Da. Și e cu B, da? Da. Și trebuie să arătăm că E-ul e bisecarea unghiului ăsta. Adică unghiul 1 și unghiul 2 sunt congruente între ele. Putem să aflăm dacă triunghiul A, O, B ar fi echivalent cu E-ul B... Așa, dacă cu E, O, când. Ca să fie echivalent, trebuie să arăți că au aceeași ani. Da. Și ce motiv ai tu să arăți? Au pe E o bază și înălțimea asta nu e cât cealaltă. Că nu se... Astea nu se intersectează. Sau putea să facem, să găsim mai multe congruențe între unghiul, să găsim elemente după aceea, să aflăm congruența între unghiul, au o bă cu E, o că. Se rezolte că e o B cu E, O, C, tu vrei să spui că triunghiurile astea sunt congruente. S-ar putea să nu ai dreptate pentru că ele nu sunt congruente. Nu. Și muncești pe ideea asta. Atenție, discuția care o purtăm împreună acum este foarte tare, foarte folositoare. Deci, el își zice așa, cu unghiul 1 este între unghiul E, O, C, și unghiul 2 este în O, E, B. Dacă aș visează, dacă aș arăta că cele două triunghiuri sunt congruente, atunci toate elementele sunt congruente două cu de două și unghiul ăsta, zice el, că ar trebui să fie congruente. Dar eu să răspund. Unghiul 1 se uită spre O, C. Unghiul 2 se uită spre O, B. Un O, B cu O, C nu sunt congruente. Niciodată n-ai șansă să arăți congruența celor două triunghiuri, că ele nu sunt congruente. Nefiind congruente, părăsești ideea. Deci vedeți cum facem selecții. Nu mă cramponez, nu rămân la varianta asta ca să arăt că cele două triunghiuri sunt congruente. Mi-ar fi de folos, dar nu pot să arăt, că nu sunt, nu e adevărat. Nu e adevărat. Dar ei au învățat teorema bisectoare, domn profesor Parcă. Da. Bisectoarea împarte latura opusă în segmente proporționale cu laturile care formează unghiul. Deci, dacă te duci între unghiul C, E, O și vrei să arăți că E, O e bisectoare, E, O asta... În ce e B, nu? În ce e B, da. În ce e până aici. Ce e... B. Până acolo, e, hai să, o secundă. Dacă mă duc în ce e B, ar trebui să arăt că E, O, F împarte pe asta, pe C, B, în două segmente, C, F și F, B, proporționale cu laturile care formează unghiul. Cu E, C și cu C, B. Și cu E, B. Adică ar trebui să spun C, F supra F, B să fie egal cu E, C supra E, B. Dacă arăt așa ceva, treaba e bună. Deci, atenție păi multă. Păi, Q, F supra Q, B îl avem. Q, F supra F, B. Uitați aici, am arătat că e egal cu... Q, F supra F, B egal cu D, E. Tocmai am vorbit, egal cu D, E supra D, A. D, A. Dar D, E supra E, A trebuie să fie condus mai departe egal cu E, C supra E, B. Chestia asta D, E supra E, A, D, E din triunghiul D, E, C. E, A este din E, B, A. Atunci mie îmi spune așa, dacă aș arăta că triunghiul E, A, B este asemenea cu E, D, C, visez. Dacă E, A, B ar fi asemenea cu E, D, C. A, unul din 90. Mai întrebi încă un unghi. Nu mai trebuie unul. Păi, A, este. Unghiul A, E, B, cu... A, E, B, cu D, E, C. Ăsta de aici, minunatul, spui. Asta, A, E, B, a zis minunatul. Ăsta așa, minunatul, ăsta de aici. Cu D, E, C, da. De ce? Pentru că unghiul A are 90 de grade, deci A, E, B, cu A, B, E, fac 90. E unul cu, e, cu B, unul. E unul, E unul, nu. E unul, vedeți, cu albastru, ce ați notat în asta acum. 3,
Trăimile 1 și 4, da? Da. Atunci E4 cu B4. E4 cu B4. Cu B4, domn profesor, dacă îl puneți tot 4. E... B, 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 B. B? Ce spun B? Da, la 90. B4. Într unghiul E, A, B. E, A, B. Unde din E? B4 și cu ăsta de aici, da? Da, fac 90. Da, deci cu ăsta, deci fac 94, e 4 și cu B, 4, nu B4, B5, B5. Și fac 90. Da. Și D, E, C cu D, C, E fac tot 90. D, E, C, adică E 3 da. Și cu 6, da. C6 fac, fac tot 90. Și 1 cu 2 ar trebui 1 cu 2 cu 2 cu 1 cu 1 tot unghiul ABO e congruent cu unghiul OCD. Tot unghiul din B, ABO zice. ABO. A, B, O. O. Cu OCD. OCD. D. OCD. Adică asta de aici, Miruna. ABO cu OCD. ABO. De, deci ăsta de aici, tu zici că ăsta de aici? Nu cred. Ba ăsta da. De aici, Miruna, O-B-A, e congruent cu O-D-C. O-B-A, eu am zis, da, O-B-A cu O și cu O-C-D, pentru că... Nu poate să fie și cu O-C-D, Miruna, pentru că triunghiul ăsta în condiții... Oricum, știu bine că O-D-C cu O... B, B, A, A sunt congruente, sunt congruente, da? Sunt asemenea. Da, congruente. Deci B, O e cât că U. D, B, C, O e cât O, B, A. Nu. D, U este cât B, U. Că sunt astea două paralele și de secantă, Miră. Da. Sunt alte în interne. E cât că U? Nu, D, U e cât B, U. Deci C, D, O, da? C, D, O este cât O, B, A. Da. Ca fiind alterne da. Interne. Oare D e că, dacă D e că, dacă D e că ar fi congruent cu C e B? D e că, D e că, adică e 3. Da, e 3 cu E, tot, D și 2 și 1. Deci, până la urmă, să ne înțelegem, ca să arăți că C e B e bisectoare, ar trebui să arăți că E3 cu E4 sunt congruente, că numai așa ce rămân până la 90 de grade, 1 și 2 sunt congruente. Păi am putea să, dacă aflăm că E pe E bisectoare, a rezultat că... E că... E că... Bisectoare în D, C, A, zici nu? Da, e că în D, A, C, A. În D, A, C, D, C, A. Da, D, A, C, A, fac și eu. E... E C, domn profesor, de ce? E C, da. În D, C, A. Ar fi bisectoare și știu că deja că 6 e congruent cu 5. Păi 6 nu e congruent cu 5. Ce e congruent cu B, pardon, cu el cel cu 6. C cu congruent, ăsta de aici e congruent cu ăsta. Da. Oa. Da. Astea sunt paralele, te zice că altă, deci asta de aici e cât ăsta de aici, că altă în intern. Da. Deci, ce ar trebui să știi că ar trebui să aflăm că e că e bisectoare și e bă, e bisectoare fiecare într-un triunghi, ar rezulta că e o ar fi bisectoarea unui. Deci tu spui așa. Că dacă am aflat că e că... E că... bisectoarea în D, C, A, nu? Da. Da, și, da, și dacă am aflat că și e bă, e bisectoarea lui A, O, B. A lui A, O, A, O, A-B-D. A-B-D. A-B-D, poate. A-B-D. Dar nu ce-mi prea... Tom, tu vrei să arăți așa că asta e bisectoare, că e că... E bisectoare. D-C-A. Da. Și... E B. Pe de altă parte, e B e bisectoare celui la vreți. Da. Și atunci arăți că... Eu aș fi... Dar cum mă ajută pe mine... Dacă asta e bisectoare și unghiul ăsta e cât ăsta, cum ajută și asta ar fi bisectoare, adică unghiul ăsta e cât ăsta, cum ajută să arăt că unul e cât doi? Că e și toată filozofia. Noi trebuie să arătăm că unul e cât doi ca să fie bisectoare. Păi el a zis că dacă arătăm că le-ați bisectoare, atunci eu e bisectoarea unghiului. Nu, dar n-am argument. Nu, nu e așa, că e. Deci n-am argument. Insistăm. Dar dacă am Adi,
Bună dimineața. Hai fi lângă mine, mă. Cred că am arătat că B, O, C e asemenea cu B, E, C. B, O. B, O, C cu B, E, C. B, O. C. B, O, C. Da. De aici. O. B, E, C. Cu B, E. C. Nu cred că nu congruente, asemenea. Ah, asemenea. Nu congruente. Cam avea B, F, pe F, C. Egal cu E, B, P, E, C. Deci mai aveam care atunci mi-e vrea, ce zici tu? Dacă B, O, C ar fi asemenea cu E, B, P. B, O, C, asemenea cu? E, B, P. E, B, C. Cu E, cu E, B, C, cu B, O, C. Nu prea cred. Nu prea cred. Că asta este în interior. O, C, B este în interior și ăsta e exterior. Nu, nu, nu prea cred. Da? Alo? Bună seara! Raul, sunt într-o problemă la geometrie, nu am timp acum. Deci, vin mai târziu un pic, da? Nu merge nici asta, Profonline TV-ul, e problemă cu softul. O să vedem când îl rezolvăm. Da? Deci, acum, numai la telefon, dacă aș putea să adevăr, dacă sunt într-o problemă de geometrie la clasa 7-a și n-am timp. Bine? Bine. Mai încolo, să vedem. Peste 20 de minute, să zicem. Da? Bine, bine. Ar trebui să ne folosim niște ore universitare. Ne-am folosit. Am încercat cu asta, mă zic. Hai, hai să vedem, nu. Hai să mai încercăm o dată. Deci să ne facem un plan de lucru. Nu degeaba a fost punctul întâi, E, O, e cât O, F. Poate acest rezultat să ne ajute. Nu degeaba am arătat că rapoartele cele sunt egale. Poate asta să ne ajute. Păi de aici și pleacă, că dacă noi am arătat că trunghiul AOB este asemenea cu COD. AOB. AOB. AOB este cu COD. Noi am arătat la punctul A. Sigur că da. Și atunci au scris și ei raportul de asemenea A, O supra CO egal cu OB supra OD egal cu AB supra CD. Sigur, sigur că da. Da, și noi am scris. Da. Și după aceea, în trunghiul ADC. În A, D, C. Da. E O e paralelă cu DC. Deci în trunghiul A, D, C. E O e paralelă cu, da, DC. Cu DC. Da, și cum vom văd teoremei lui Thales. Scriu raportul de asemănare. O scris raportul de asemănare. Și cum? Unghiul B a ei congruent cu unghiul C, D, E. B, A, E. Asta e din 90 de grade, da, și asta e din 90 de grade. Da. Rezultă că triunghiul B, A, E e asemenea cu triunghiul C, D, E. B, A, E este asemenea cu D, C, E. Da. Deci, atenție, în ceea ce am făcut mai devreme, am avut raportul de asemănare și a lui D, E supra A, E. Da. Egal mai departe cu DC supra AB. Păi. Deci cu DC supra AB. Dar unde s-a văzut DC supra AB? Fiindcă triunghiul DOC cu AOB sunt asemenea. Și atunci putem scrie raportul de asemănare DC supra AB, da, egal cu CO bunoară CO supra AO. Mm-hmm. Da? CO supra AO. Dar CO supra AO este egal cu CF supra FB sau cu DE supra AB. Și acum mă duc. DE supra EB egal cu DC supra AB. Și fiindcă am laturile acestea proporționale care formează unghiul din D, deci unghiul din D e din 90 de grade. Ăsta din A e tot din 90 de grade. Da. Și laturile omologe ale triunghiului de sus, al lui EDC și respectiv al lui EAB, sunt proporționale. Cazul 2 de asemănare. Cazul 2 de asemănare spune așa. Dacă două triunghiuri au
câte unul incongruent, și la noi este câte unul incongruent, și laturile omologe, adică laturile care formează unghiurile proporționale, aceste unghiurile sunt asemenea. Fiind asemenea, toate elementele sunt, unghiurile sunt congruente două câte două. Acum mă duc imediat. Dar ne formăm planul de lucru. Deci visăm pentru a arăta că unul e cât doi. Da? Pentru a arăta că unul e cât doi. Ce ar trebui să arate? Că voi e pe o secundă, o secundă. Nu, pornim altfel problema. Urmăriți. Deci, eu vreau să arat că unghiul 1 e cât doi. Dar fiindcă EF e paralelă cu DC, unghiul 1 este cât ce 1. Din cauza că îi paralelită de o secantă. Corect. Și acestea apar ca alterne interne. Corect. Pe de altă parte, EF e paralelă și cu AB. Corect. Înseamnă că 2 este cât unghiul de aici. B2. 2. Corect. Și cum vreau să arăt că 1 e cât 2, e de parcă am redus problema la C1 cât C2. Corect. C1 este între unghiul E de C. C1 cu B2. Așa. C1 cu B2. C1 este între unghiul E de C. B2 este în EAB. În EAB. Da. Dacă, visez acum, dacă triunghiurile astea ar fi asemenea, atunci unghiurile ar fi congruente. Două câte două. Corect. Mi-i întrebi din pământ, din neagul verde, ca 2-ul, cât B2 sunt câte C1. Îmi trebuie din pământ, din neagul verde, ca să demonstrez asta. Și mă trimite acum spre ideea că bine ar fi să arăt că triunghiurile EDC și cu EAB sunt asemenea. Fiindcă am nevoie de unghi cu unghi, nu mă pot gândi la cazul de asemănare 1 în care să arăt două unghi congruente. Că tocmai am nevoie de să găsesc unghiurile congruente. Deci mă gândesc la unghi latur. Deci mă gândesc la congruența, la cazul 2 de asemănare, în care să am câte un unghi și este câte la 90. 90 și laturile care formează unghiul să fie proporționale, nu egale, proporționale. Da. Adică DE, o latură a triunghiului ăsta, supra EA, latura cealaltă, să facă cât DC AB. Supra AB. Asta a mers, că un unghiul ăla. Da. De 90. Dar DE supra EA este egal cu cine? Este DE supra EA egal cu DO supra OB. Da. Că e paralela Thales. Da? Este acolo. DE supra EA egal cu DO supra OB. Intrând DO supra OB, îmi fuge în mintea spre triunghiul DOC cu triunghiul AOB, care sunt asemenea. Uh-huh. Și DO supra OC egal și cu DC supra AB. DO supra OB da. Egal și cu DA supra AB. Și atât că DE supra EA îl au pe DO pe OB, iar DC supra AB îl au tot pe DO supra OB. Deci, și atunci DE supra EA va fi egal cu DC supra AB, ceea ce îmi trebuia mie ca latură omologe, care formează unghiul să fie proporțional. Începem, Mirona. Domnul profesor, stai puțin. Deci, acum începem să scriem da, demonstrația. M-ați pierdut puțin. Acum, insist. Insist, Mirona, și vreau de la un capăt. De la un capăt am înțeles. Dacă sunt înțeles, doamnă. Deci, o iau și le fac. Toată discuția, pentru că nu scriu imediat, ci pur și simplu discutăm întâi. Da? Eu cred că am să fac figura din nou. S-a cam încărcat. Eu m-am lăsat pe mâna voastră că fac chestia asta, sesizat. Nu vă repet ca să... așa, văzusem soluția, nu era o problemă, numai că inițiativa de la voi trebuie să vină. Tot timpul asta avem. Așa că, insist. Dacă a fost trapezul de mai înainte,
Hai să le iau. Ce să mă mai chine cu el? Hai păstrez acum. Facem o altă figură. Faceți voi o altă figură. Că dacă ați mai măzgălit pe acolo și ați mai dus niște linii și ați încărcat figura, n-avem cum să... Deci, să zicem, un trapez. Într-o dreptunghi ca fost. Nu așa ați fost. Da, trapez de... Nu degeaba. Apropo de ce spune, nu degeaba. Deci un trapez dreptunghi. Cum am notat noi, parcă de aici am început. De A, B, jos, da. A, B, C, D. Am dus pe D, A. Se intersectează cu D, B. Nu, C, A cu D, B în punctul O. Prin O se duce paralela aici. F. E și F aici, parcă nu? E F. Și trebuie să arătăm că EO e bisectoarea unghiului. Da? EO e bisectoarea unghiului. Ce e B? Ce e B? Ca să fie așa, trebuie să arătăm că unghiul ăsta 1 cu unghiul 2 sunt congruente. Dar 1 este cât ce 1 aici? Ca alterne interne. 2 este cât ăsta, tot ca alterne interne. Da? Adică bine? Da. C, E, F și cu A, B fiind paralele, 2 cu B, 2 alterne interne. Și E-ul secantă. Și E-ul secantă, sigur. Acum, a arătat că 1 e cât 2, de parcă aș zice C1 e cât B2. Dar C1 intră în E de G, iar B2 intră în E A B. Corect. Aceste două triunghiuri au însă unghiul de 90 și unghiul de 90. Nu degeaba. L-am spus un triunghiuare care e un trapez dreptunghi. Dreptunghi. Unghiul de aici fiind cât ăsta, pentru că eu am nevoie ca unghiul ăsta să fie cât ăsta, înseamnă că sunt șanse să arăt că triunghiul EDC este asemenea cu EAB. Două triunghiuri care sunt asemenea au toate unghiurile congruente două câte două. Da? Toate unghiurile congruente două câte două. Cu mie trebuie ăsta să fie cât ăsta, înseamnă că trebuie să arăt asemănarea. Corect. Iar acestor două triunghiuri. Iar EDC și cu EAB au câte un unghi. Din ipoteză. Acum mă duc repede spre cazul al doilea de asemănare. Două triunghiuri sunt asemenea, dacă au câte un unghi și ăla au. Da. Și laturile omoloace, ce înseamnă laturile omoloace? Laturile care formează unghiurile respective, unghiul D respectiv, să fie proporționale. Adică D e... Îmi trebuie acum, asta e problema. D e supra E A. Da. Să fie egal cu D, C, supra AB. Supra AB. Deci, practic, eu asta trebuie să dăm. Asta e momentul tare acum. Deci am tot înghesuit problema. Până aici. Până am ajuns în momentul acesta. A, deci trebuie să arătăm că D e supra E, A egal cu AB supra D, C. Nu, cu D, C supra AB. Deci D e da, gata. Supra E, A. Egal cu D, C. Egal cu D, C. Supra AB. Supra AB. Da. Dacă arăt asta, gata, unghiurile alea sunt complete. Triunghiurile sunt asemenea. Exact. Atunci și unghiurile să sunt complete și terminată problema. Exact. Deci, insist. Ați văzut cum vreau să fie bisectoare. Păi asta ar trebui să arăt. Ăsta cu ăsta este. Ăsta cu ăsta este, da? Și cum arăt? Acum e problema. Deci îmi trebuie clar proporționalitatea laturilor. Deci spunem. Știu așa. Întreb. Triunghiul D A, E, D, nu, D, E, C, pardon, D, E, C, este oare asemenea, cu semn de întrebare, cu triunghiul E, A, B, cu triunghiul E, A, B? Dacă da, treaba merge și nu-l pe urmă.
Deci dacă da, înseamnă că unghiul C1 congruent cu unghiul B2, dar C1 e congruent cu E1, nu? C1 cu E1. B2 cu E2. B2 cu congruent cu E2. Și atunci din astea două, din toate trei, rezultă că E1 va fi congruent cu E2, da? Uh-huh. E1 congruent cu E2. E2. E clar că problema asta trebuie. Dacă sunt asemenea. Bun. Deci semnul de întrebare trebuie lămurit. Triunghiurile acestea sunt asemenea dacă și numai dacă au un unghi congruent și laturile omogene omologe proporționale. Deci, dacă și mai dacă au câte un unghi, câte un unghi congruent și laturile omologe, este cazul 2, da? Cazul 2. De asemenea, au câte un unghi congruent și laturile omologe omologe proporționale. Proporționale. Deci dacă au câte unul incongruent și laturile omologe proporționale. Au. Deci avem măsura, mă închizi până măsura lui EDC EDC egală. Au câte un unghi acum, da? Au câte un unghi acum. E de C. Egal cu măsura lui E, A, B. Măsura lui E, A, B. Și egal cu 90 de grade. Mă rămâne semnul întrebare asta. Dacă D e, D e, supra E, A, este egal cu cu D, C, D, C, supra A, B. Asta e problema noastră. AB, AB, supra AB, da. Asta trebuie să arătăm. Dacă arătăm asta, gata e problema. Însă, ce spunem? Triunghiul DOC, triunghiul DOC, este asemenea cu AOB. Cu triunghiul AOB. Și atunci știm de ce. Datorită faptului că de ce? Paralel cu AB. Și atunci DO supra OB, DO supra OB. Da. Deci DO se uite aici, OB, fiindcă se uite la asta, așa, egal cu DC supra AB. Egal cu DC supra AB. Bun. Dar eu am așa, că EO e paralelă cu AB. E o paralelă cu AB. Asta îmi spune că triunghiul, teorema lui Thales, dacă o paralelă cu AB, că D e DO supra OB. Corect. Deci rezultă conform teoremei TH. Așa. Teoremei lui Thales, rezultă că DO supra OB. Da. DO supra OB este egal cu partea asta supra asta, egal cu DE supra EA. Oh. Egal cu DE supra EA. Ce fain. Dar asta de aici este aici, din cele două, rezultă că DC supra AB DC supra AB egal cu DE supra EA. Egal cu DE supra EA. Păi asta trebuie să arătăm. Asta era semnul meu de întrebare. Da. Și este rezolvat. Deci fiindcă asta e, de sută spun, măsura unghiului D egal cu măsura unghiului A și egal cu 90 de grade. Și conform cazului 2, acum continuă deci, da? Am sus. Și totul merge acum. Acum semnul de întrebare este șters și toată problema rezolvată. Da? Deci, din nou, și în această problemă, v-am arătat cam cum trebuie gândit. Vreau să fie bisectoare. Ce bine ar fi să arăt că unghiul este congruent.
tot atât de bine ca scribii sectoare, CF supra FB să fie egal cu DC supra EB. Da? DC supra EB. Și este adevărat, pentru că triunghiul ăsta de aici e asemenea cu ăsta. Și fiind asemănarea, puteam să continui egal cu EC supra EB. Și fiind ce e, asta e bisectoare. Deci puteam să mă duc și pe teorema bisectoare. Da? Puteam să mă duc și pe teorema bisectoare. Deci e F e bisectoare în triunghiul C e B. Dacă împarte latura opusă în segmente proporționale, adică CF supra FB, să fie egal cu EC supra EB. EC supra EB. Și asta mă duce la ideea că triunghiul, dar CF supra FB, știu că e DF supra EA. Da. Din ce am zis oamenii, da? De la punctul A, da. Și trebuie să continui cu egal cu EC supra EB. Adică proporționalitatea la laturile triunghiului de sus și laturile triunghiului ăsta. Adică mă trimite spre asemănarea celor două triunghiuri. Și acum mă concentrez. Cele două triunghiuri sunt asemenea, pentru că au ce? Unul 90 de grade și laturile astea am demonstrat și mai devreme. DE supra E A egal cu DC supra AB. Da? Da. Și nu mă duc cu unghiul ăsta și cu ăsta și ăsta cu ăsta și ăsta cu ăsta, ce am folosit era bisectoare. Asta vreau să spun. Deci merge și într-o variantă și în cealaltă. Eu am o întrebare. Există teorema paralelelor neechidistante? Paralele neechidistante asta. Asta? Deci distanța dintre asta și asta. AB e paralelă cu EF și paralelă cu... Da, și nu sunt ei, nu sunt la egală distanță. Corect. Deci, și atunci rezultă că AD, AC și BD sunt secante. Deci, AC. AC, unde avem? AC, da. BD. BD, da. Și AD. Și AD, și A, nu mai vedea. Aia acolo, la noastră, la mână. AD, da. Sunt secante. Secant. Și dacă sunt secante, conform teoremii paralelelor neechidistante, rezultă că A e supra AD. Sigur că da. A e supra AD. Tocmai am demonstrat noi. A e supra AD. Da, egal cu A supra AC și egal cu B supra BD. Sigur că da, sigur că da. Tocmai am demonstrat asta noi. Noi am muncit să arătăm asta. Deci acest rezultat poate fi folosit în alte probleme. Exact, dar nu există o teoremă chiar. E ca teoremă acum. E ca teoremă enunțată, în final. Ca să nu mai pierdem, tocmai am vorbit mai înainte. Te ajută o să ne ajute. Deci tocmai am vorbit mai devreme faptul că dacă am... Am trei paralele, da? Două sau mai multe paralele. Hai să zicem așa. Mai trei. Trei. Și duc secante câte vreme. Și așa. Și așa. Așa. Ia uitați-vă ce chestie. Și așa. Una. Ele uite așa. Și notez aceste puncte. Hai să zicem. A, B, C. E, F, D. M, IN, P. IR, IS, Q. Da? A, IR, IS, supra IS, Q, egal cu AB, supra BC, egal cu EF, supra FD, egal cu MN, supra NP. Deci, două sau mai multe paralele determină pe secante, câte ori fi, segmente proporționale. Asta e teorema paralelelor neechidistante. Și demonstrația este aceea care am făcut acum. Iar asta tocmai am avut noi de arătat. A, B supra B, C, egal cu R, S supra S, Q. Că știți, a fost trapezul acela și nu mai munceam deloc. Atât, da. Așa. Dar noi am muncit, am vrut să demonstrăm concret. 59. 59. Opresc. Opresc. Da.